Salutare și bine v-am regăsit. Sunt Gino, iar astăzi vom juca Counter-Strike Global Offensive. Vom juca împreună cu câțiva prieteni de-ai mei. Nu va fi un match spectaculos, va fi un match pe care l-am făcut doar să ne distrăm și am zis hai să și înregistrez, să mai postez ceva Counter-Strike Global Offensive la mine pe canal. L-am cam neglijat, deși l-am cumpărat. Am toată colecția Counter-Strike cumpărată. Dar hai nu vorbim de chestia asta. Vreau să vă urez un Crăciun fericit, plin de bucurii și ce mai vreți voi. Cadouri, evident. Dar, nu asta e foarte important. De fapt, e destul de important. Sunt două lucruri importante. Asta și faptul că eu am ajuns la 100 de clipuri uploadate pe YouTube. Hore! Cât de tare! Și mă gândeam dacă tot sunt 100 de clipuri uploadate pe YouTube, ceea ce înseamnă un record pentru mine. M-am putut ține de o treabă ca lumea și atâta timp. Am zis să fac o sesiune de questions and answers, putem spune așa? Cred că putem spune așa. În care voi răspunde la ce întrebări vreți voi să-mi puneți, care sunt decente sau nu stupide. Deci, întrebări care sunt, știu eu, jenante sau idiote, nu o să răspund. Deci, e simplu, nu trebuie să vă explic eu mare chestie. Știți voi ce întrebări să-mi puneți, dacă sunteți curioși de ceva. Și eu vă voi răspunde într-un alt clip, deci voi primi și un shout-out, să spunem așa. Oricum, vă voi răspunde la întrebări și probabil ne vom cunoaște. Na, adică veți cunoaște voi mai multe lucruri despre mine. Posibil. Dacă puneți întrebările care trebuie. Că dacă vă bateți joc, nu o să vă răspund la ele. Și, let's get started. Mai era o chestie pe care vreau să vă spun. Am început să uit lucruri. Și uit lucruri destul de des. A, da. Am început să joc și eu San Andreas multiplayer cu Fabi. Și e destul de distractiv. La fel, dacă vreți să, să jucați pe serverul pe care joc eu, nu vă voi spune cum mă cheamă. Deci va trebui să mă găsiți in-game. Dar în rest, tot o să fie ok. O să ne distrăm, o să ne plimbăm pe acolo, vedem ce facem. Și Warzy. Warzy, dacă vreți să jucați Warzy cu mine, aveți nevoie de echipament. Nu sunt, cum să vă spun eu, nu sunt un comandant de echipă de nubi. Eu comand echipa din Warzy. Și ca să jucăm împreună aveți nevoie de echipament, adică veniți cu ceva de acasă. N-am nevoie de echipament pentru mine, că eu știu să-mi fac rost singur de echipament. Numai că nu puteți să veniți la mine să jucăm împreună și voi aveți un ciocan în mână. Deci, măcar un M16 zic că e suficient. Sau un Mosenberg, care e un shotgun de fapt. Deci, cum am spus, aveți nevoie de echipament. Nu jucăm fără echipament. Echipament înseamnă de la arme, cască, vestă, un ghiozdan măcar medium și medicamente, pansamente și chestii de genul ăsta. Nu sunt dator nimănui să-i dau echipament. Fiecare e pentru el în jocul ăla. Și da, trebuie să mă mai vezi pe Skype. Și nu o să mai dau ID-ul meu de Skype la toată lumea. Că mă enervează chestiile cu vai, am postat un clip pe YouTube. Du-te, dă-i un comentariu, like, favorite și chestii de genul ăsta. Eu nu îmi fac reclamă pe Skype, îl folosesc să vorbesc cu oamenii, nu să-mi fac eu publicitate? What the fuck? Și na, cam asta e. O să mai fac o serie surpriză vreau să fie. Și nu vă spun nimic acum despre ea. Va fi o serie în principal despre mine, nu vor fi despre jocuri, prea multe chestii. S-ar putea să mă șoc în timp ce îmi fac seria, dar vedem, încă n-am plănuit-o foarte bine. Și chiar vreau să iasă frumos și el, pentru că nu prea s-au întâmplat chestii foarte frumoase pentru mine în ultima perioadă. Tot timpul se întâmplă ceva înainte de Crăciun. Așa că, na, cam asta e. Sper că v-a plăcut clipul, sper că vă place Counter-Strike Global Offensive, Warzy, Daisy sau și altceva mai joc eu pe canalul meu de YouTube. Și noi ne vom revedea în clipul viitor. Pe tipul ăsta îl iau? Îl iau! Este
Cam atât pentru astăzi, eu am fost Gino, vă mulțumesc pentru vizualizare, se întâmplă să fie și pe primul loc de data asta, dar Fabi tot timpul vrea să-mi fure primul loc. Cam atât pentru astăzi, sper că v-a plăcut și ne vedem în clipul viitor. Pa, pa!